știi. Dar n-avem microfoane. Bună Nu se aude. Așa. Acum se aude. Se aude? Doamne, știu se audă. Se aude ceva? Al tău. E pe mut? Gata. gata, e până. Da. Bună seara. Aici fetele de pe Twitch. Bine ați venit pe streamul nostru cu probleme tehnice cu de toate. O fantomă m-a mutat mai la stânga. Să vă povestim un pic. Deci în seara aceasta o să vedem niște clipuri amuzante Halloween. Avem un blind react pentru că ne-a făcut invitata noastră specială din seara aceasta, ne-a făcut un mic montaj cu câteva clipuri la care o să reacționăm. Apoi o să avem Funny niște stuff. concursuri la care o să alegeți voi pedepsele. Worst Halloween costumes you've ever seen. That's supposed to be. Why did you draw a six-pack on yourself? Wow! Wow! Tipul cu six-pack adică. Nu i-a venit costumul, Eu mă. cred că și-a comandat mărimea greșită pe AliExpress. Și-a luat de Efectiv. copii. Și a trebuit să-l completeze, dar măcar să dea cu vopsea roșie. Perfect. Nu mai duc la sala asta, o să fac de acum încolo. You want to dress your kid as Hannibal Lecter? Da, ideea cu Hannibal Lecter pentru copii, dai un scoci pe gură. And you're free for tonight, I'm just saying. Stilea părinților, nu? Nu mai zic. These vampire teeth are gonna turn out green. E înfricoșător că va trebui I să am ducă la scared. dentist. I am scared. Stai, o jumătate de banană cu ochi? O jumătate de banană cu ochi. I guess. Ok. What do we got? What did you? Vai de mine, nu. Vai. S-au topit sau ce s-a întâmplat? De ce s-au topit bananele? Știu. Dar nu-s I'm so banane, confused. E cu mă, glazură, e ceva, o banană da. cu glazură, cred. E o cremă ceva, Dar, cred. Ați da. scârbos, nu. Da. Nu, pass. 1 din 10. Looks complicated. Like you have to take the egg and then Oh, do ce what frică. with it. This does not look like this. Știți când făceau părinții salată de băuf și trebuia să le decorăm după? This is it. Zici de noi, nu? Că Da, da, da. ne puneau pe noi. Da. Pe mine mă puneau, ai mis Tu să faci decorez. artă, tu, e Da, da. rolul tău să Hai model decorezi nou, că tu salata. pictezi. Ia, Da. hai. It's less of a ghost and more of a blob. We can see the Ăla era moment. Cute, Ăla e era și chiar mai bine. drăguț. Chiar e și mai bine. I like it. Da. This is awesome. Nu, chiar e mai reușit. Zici că este mumia aia din Hotel Transilvania. Like, primul arată da. ca un pup Da, exact. și al doilea arată Da, ca un... Da, da, da. Ca un... Still a pup, arată sofa. Zâmbește, uite-l că zâmbește, are un zâmbețel. A, da, wow. Și Nu. fug ochii așa. Dar It's nu ți vine să amazing. mănânci chestia aia, adică... Bezeaua? Nu știu dacă e bezea, nu pare creștin ce se întâmplă acolo, sincer. Cred că e frișcă sau cremă din aia de unt. Da, da. Vai! Oh, superb. Oh my god, That- so that- creepy. I guess. So creepy. Stați că vreau să văd cum arată prințesă. Oh, Oh, gosh! oh my god! A venit și câinele! Ok. Oh. Deci gen ferentar la 12 noaptea, efectiv. Deci, și sonarul ăsta din Silent Hill. Am fost la Tibidabo, în Barcelona, și au o casă a groazei, unde sunt actori îmbrăcați în personaje din filme horror și este amazing. Cred că nu mă duc acolo. Am fost când aveam, ce mai știu, când aveam 15 ani ceva, am fost cu o prietenă foarte bună, am fost în Londra la Madame Tussauds și avea un culoar micuț, efectiv, cu casa groazei. Nu imagina că e de creepy la intrare, te întreabă dacă ești gravidă, dacă, whatever, dacă plânge cu inima, dacă... Mă rog, și îți spun la început că nu ai voie să atingi, adică o să sară actorii în față și whatever, dar n-ai voie să-i atingi. La Și, mă Madame rog, Tussauds Madame sunt Tussauds. actori? Da, mai sunt Mă și gen așteptam să puși- fie gen figurine din cea. Nu, adică pe partea aia de culoarul, Ah, casa ok. groazii, whatever, erau și niște actori. Și am mers noi ce am mers așa la brațe, adică știam că nu trebuie să atingem sau whatever. Așa și nu țipa nimeni, nu zicea nimeni nimic. Și la un moment dat a sărit cineva în față și prietena mea din panică că se uită în față l-a călcat pe picior și singurul țipat care s-a auzit era actorul din spate, o scară, fuck. Bă, Apropo de casa reacții groazei. foarte bune. Păi, da, adică
We made somebody scream până la urmă. Ești gravidă? Da, mai vedem la ieșire. Sau ești gravidă? Nu, mai vedem la ieșire. Really It depends. can go both ways. Hai cât de cute! N-a găsit pe nimeni, era couples costume, dar a pus pe toate pe manechin. N-a găsit Era și un manechin? prieten, un ceva. Eu nu văd până la monitor, deci am presupus că e cu cineva. Dacă reacționați voi, că nu văd nimic. E literally blind reclamarea, adică... Dacă râdeți, voi râs și eu din prezență, nu? Așa, mulțumesc. Foarte Puteai frumos. să zici până Oh acum. my god, ne uitam la TikTok? Manechin de plastic în casă, în nobody personale. Adică, who doesn't? Nu? Nimeni altcineva? Ok. Nici eu. Ea a făcut haine, Eu am deci... unul, dar nu e cu cap, cu mâini, cu de-astea, e doar un bust. A, Which is not e creepy. decapitat și... Which is not creepy deloc. E mai adică bun de Halloween. Super ok. Mamă, dar sunt super mișto făcute asta. Da. Bine, e și ea Asta super e, frumoasă. asta e Megan Fox? Jennifer's Body, Da, da. da, da, da. Bine, e și ea superbă, că naiba. Wow, ce e asta? Doamne, arată genial. Ursuleț, peticii. Super tare. Aoleu. Ce mă, personajele nu mănâncă și ele? Ce, nu dorm? mănâncă doar creieri oameni? Era și mea pătura de noapte și ăștia gata, scary nana. Ah! Test COVID! Da, e amestec, asta îmi place. Oh, l-a băgat în gură! Nu l-a șters, nu? You gained a little bit of weight. Eu după ce nu se mai uită crush-ul la mine. Trăim într-o simulare. Wow, fabulos. Don't overdress me. Eram sigură. Și aia care cade totul, nu? Aoleu. Sunt profi și am uitat să conectez căștile și efectiv o doamnă s-a speriat de tiparul. De țipătul tipei din... De țiparul ăla. This is a woman who pretends to be a ventriloquist doll, for which she not only drew her mouth as if she was a puppet, but also she painted her entire body. Când te minte că durează doar 5 minute să machiezi. Mai am doar să mă maghez și vin și eu. Ce-i drept, cred că am întârziat un pic stream. Se poate să fii întârziat și pentru că da. Of this costume wanted No. to remind Vai, everyone vai, to watch Big the no. episode. S-a dus pe stradă așa. Dar sunt copii pe For stradă this, de she Halloween. joined Manic Era doar muștare. Gândeați. Kinda hot, not gonna lie. What? You have some weird Weird. fetishes. Weird king, but ok. Începem Aduci tu concursurile. alea? Oh, I'm scared. Dar O nu să sunt aici? facem- O să facem... N-ați văzut nimic. Paiele le avem aici. Ce repede te-ai schimbat? Mi-am Toți dreptat very puțin fast. părul. Da, știi, și vopsit, așa. Îmi place? Toți very fast. Da. Bun. Ce câștigați? Haideți. Păi puteți să ne puneți o pedeapsă persoanei care Ralu, pierde. cineva te-a desconspirat, gata. Ea este Ralu. Ea este. Ea ne-a făcut această selecție de clipuri amuzante și unele foarte creepy. Eu credeam că am venit aici să ne distrăm, nu știu. Am zis și eu să reacționez
Acum trebuia neapărat să fie funny. Nu știu. Farfurioare acolo. Dar de fapt punem aici ce? Primim tort? Că semeni un pic cu Ronald McDonald. Avem 2 Ronald McDonald. Oh, God! Tragem cu paiul aceste M&M's și le punem în această farfurie și timp de 1 minut ca să vedem cine trage cele mai multe. O să fie mai multe probe și Băgăm la boabe. sfârșitul probelor. 3, 2, 1, start. Hai că poți. Nu pot de râs. Haide, și am 2. O să cineva cântă în seara asta. It ain't gonna be me, though. Mă râdeți. Haideți, fetele, că aveți 1 minut. Hai, mă. Ce faci, mă, Trixie? Una. Nu mai scoate sunete. Mai aveți 20 de secunde. Hai. Am dat-o pe aia mare. That's what she said. Iau. Gata, stop. Fuck. I am obviously winning. Can we eat this, though? 3 și... Bă, dar voi nu râdeți de foc. Doar eu o să pierd. Nu. Cum facem să râdă? Mamă, damn. Eu țin cu tipa arătată. Și noi. Sunt 3 aici. Deci am înțeles. Stop stealing! Am înțeles, Ioana, am înțeles. Hai! 14 secunde, 13, 12. Hai. Oricum aveți mai multe ca mine, deci ce mai contează? Nu, hai, Stop. nu contează să câștigi, contează să treci Deci la următoarea ceilalți. probă Politica România E în 2020. felul următor. Fiecare are un pai. Cine sprijină cele mai multe jeleuri de pai, What? câștigă. Nu. Ți paiul, Da? e un jeleu și încerci să sprijini cât mai multe. Faci mișto, nu. Nu. Nu, păi, nu. Hai. Și 3, 2, 1, start. S-a dus unul pe jos. S-a mai dus unul. Da, trebuia cu linguri. Crezi? Crezi că trebuia cu linguri? Hai că reușiți. Dacă îl băg așa. Is this cheating dacă îl fig? Nu. Mă, măcar una să aibă unul sprijinit la final. Ce a făcut? Nu cred. Cred că a câștigat. Dar cum stai 20 de secunde așa? Cred că acum am văzut. That's not fucking fair. Păi Stai, știi că linge jeleul înainte. Corect, bravo. O să-i cadă. Să vezi tu fix cum se duce timpul. Gata. Stop. Da, cred că de-aia a câștigat. Nu. N-am This ce is să zic. cheating. Câte? This Dar is nu straight mă- up cheating. Trebuie să fac și Dar e treaba și asta wood, cu cred că e și jeleul. asta e o problemă. Stați așa să-mi Vrei să șterg zici paiul. un avantaj? Hai, uite-l. Deci sprijin jeleuri, asta fac. Da. Hai. Gata? Start. Hai. Am o idee. Am mușcat prea mult.
Băi! Dar mai aveam eu o No. idee. Eu știu ce mă gândeam? Gen așa. Lipește-le tot pe faină, Roxy. Păi mi-a dat idei când a zis linge jeleu. Da. Trebuie să ne facem o dată și... Op! Crezut nu. Nu! Dar să uite nimeni la Ralu ce faci! Uitați-mă la Ralu, mor! Deci mor! Respect! Oare? Băi, a trecut sau a spus timerul? Da, trebuia, n-a sunat? Dar l-ai pus? Da. Sau așa doar ne ok. distram? At this Nu l-am point. pus. E ok. Cred că a trecut o minut. Scuze, scuipațele, mai facem o dată. Nu, e super ok. E, da. Eu cred că a câștigat Ralu. Astea le vindem mai târziu pe Etsy. Cine vrea să cumpere jeleuri În gură nu-i de noi, minciună. Slow le clap. găsiți acolo. Pentru, dacă e cineva care nu ne cunoaște, e o glumă. Și dacă ne cunoaște și dacă ne pare rău, sincer. O să fim Primiți câtă... aveți deja. Vlad Țepeș. Pentru că suntem români și Halloween. Să băgăm cât mai multe... Da, Deci al meu este stricat, vreau să noteze chestia asta. Este o primă să aici. dă-i altul. Nu mai lasă-l pe ăsta. Vrei să contăm ca ce gata? Start. Ok, e mai greu decât pare. De-aia pare așa. De-aia ce faci? What the hell, what are you doing? De-aia stop. Poți să o înțepi pe de-aia, dar celălalt. Vreau să o înțepi pe de-aia cu... Mamă, ce pantalate și geleuri. Ce să mai că le-a luat? Ia uite-o, ia uite-o. Bă, dar mai rămân și pentru noi? No. Puteți le dăm jos. De-aia, what are you doing? Bă, deci... Bă, dar se duc. Te pune? Mai duc! Mi-a trecut un minut. Mai e? Mai rămâne și pentru noi, Roxy? De la ea, e ok. Stop! Stop. Nu plecați! Da! E câștigă, așa. 13, 13, 14, 15, 16. 16, tot 16 am. E, da! Bravo! Egalitate! Dar mi-a Both dat winners. peste mână. A trișat. Hai, Bea, vino aici. Să ne scoatem Așa, ochii. Vicky. 1, 2, 3 și... Da, pornește și timerul. Dacă Stai, doamnă, nu mai fi criminală. Oh, ce avânt! Nu folosi două mâini, nu folosi două mâini. Pardon. Dar n-am pus mâna pe jeleuri, ok? Tensiunea poate fi tăiată cu Am cuțitul. dat pe jos. Suntem în secunda, nu știu, că a plecat de aia cu timerul. Ba nu, suntem în secunda 30 Să-mi fac loc. și Dar mâna tot scapă! 4, 33, 32 și iată că fetele noastre reușesc totuși să ia câteva marshmallows pe cele două bețe. Îmi place comentatorul. Da, e comentator sportiv. Că asta e un sport adevărat. Ralu este... Oh! S-a inventat un nou sport pe Twitch, doamnelor și domnilor. Cu ele! Mai avem? Tensiunea Mai e, cât mai e? Stați mă că sună. Calmați-vă. Tensiunea poate fi înțepată cu un băț. Cum băți? Roxy, what are you doing? Art. I am Roxy making și-a art. intrat în rol. Nu mai mi în cap, băt. Să-mi cadă. Firar al naibii. Avem voie să înjurăm? Da, dar nu așa prost. Da, Irina Margareta Nistor. Mai plimbă ursul, Roxana! Mai avem? Mai avem? Și eu cred că pot să mă opresc. Ce zici de aia? Haide! Da, opriți-vă. Iar n-ai pus timer? Se terminase vreo
pierdut de 2 ori. 14, 15. Dați-le Poruș la amândouă. Wow, cineva ne-a dat un link de OnlyFans. Încă nu știu cum dăm bani, deci calmați-vă. Bună, Foggy Donuts. Sau, nu, Foggy Donut. Dănuț! Acum ești Dănuț! A, uite, ne-a dat cineva poll. Să Cine voteze da? lumea. Au, Ai au. pus și variante sau? Stai că votăm și noi imediat. Să remediem un pic Vă situația. informăm că 66% vor OnlyFans au votat deja. Măi, stai să intrăm și noi. Da, are versiunea de asta? Da, tequila. Hai că nu e așa, româdă. Așa. Să-ți valuri, nu? Da, nu are. Doar mexicani. Tequila.